Bună ziua, dragi Capricorni, bine ați venit, dragii mei. Astăzi facem etalarea cu mesaje bonus pentru luna decembrie, special pentru cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Capricorn. Începem ca întotdeauna cu acest minunat oracol să vedem 3 mesaje de la el, mesaje care trebuie să mai ajungă la voi, bineînțeles. Primul mesaj: pierderea puterii. Semnale, wow, ești informat și libertate. Aici ești foarte, ți se arată într-un fel sau altul prin anumite semnale, în anumite momente, când ești pe cale să-ți pierzi puterea personală. Când îți pierzi puterea personală, ce înseamnă? Că te așezi așa, această persoană, această imagine pare că e într-un wow, așa se face micuță persoana asta. În momentele în care tu simți că tinzi să te interiorizezi, să te faci mic și să lași pe altul să te calce pe cap, cum zic eu câteodată, atunci e momentul, înainte să ajungi să te faci așa mic, au existat semnale pentru tine, ca și cum te anunța ceva, cineva. Faptul că tu nu vezi acele semnale, poate ar trebui să fii mult mai atent. Avem mesajul de libertate. Aici ca și cum nu lăsa pe nimeni. Fii foarte atent în jurul tău la semnale și nu lăsa pe nimeni să te facă să te simți mic sau să te facă să îți dorești să te izolezi, să-ți dorești să te ascunzi, să nu ripostezi sub nicio formă. Aici vorba despre tu ești liber, la fel ca orice altă persoană pe această planetă. Nu ne-am născut să trăim ascunși. Nu. Ne-am născut să trăim liberi. Nu ai de ce să lași pe cineva să te facă, să te simți mic sau să te facă neimportant. Recuperează-ți într-un fel sau altul, îmi vine să spun, puterea personală, dându-ți voie. Uite așa, aici avem o măicuță îmbrăcată, o măicuță, dar aici vedem așa că se văd niște ciorapi roșii, deci e extravagantă într-un fel sau altul această măicuță. Cântă la chitară, nu-i pasă că e măicuță sau nu-i pasă că zice cineva ceva, are așa niște gogoșari din ăștia aici cu model pe ea, adică poate că în tine există o persoană care vrea să fie un spirit, care vrea să fie foarte liber, dar nu își dă voie, Domne, să se exteriorizeze. Nu își dă voie. Și poate că spre tine vin semnalele astea care vor să-ți spună: măi, dă-ți voie să ieși din wow ăsta în care ai trăit atâția ani de zile sau, mă rog, pe perioade, ce știu eu. Da? Nu mai da voie niciunei opinii, nu mai da voie niciunei persoane să te facă să te simți atât de mic. Pentru că înăuntrul tău, spiritul tău este unul care ar vrea să se exprime într-un fel. Dă-i voie să se exprime într-un fel. Uite ce avem aici la capătul cărților. Simțuri ascunse, suferință. Te ascunzi în spatele acestui... Nu neapărat că te ascunzi. Dacă tu ai ajuns să trăiești izolat sau să le permiți altora să te facă să te simți mic, este pentru că, într-adevăr, trecutul tău nu a fost ușor. Dar asta nu înseamnă că nu ar trebui să lăsăm acest spirit care zace în noi, spiritul de libertate, libertate de opinie, libertate de exprimare, libertate de am îmbrăcat cum vreau eu, libertate de a cânta dacă am chef să cânt, libertate de a dansa dacă am chef să dansez. Nu în cealaltă extrem în care să zic
nu mă interesează părerea nimănui, dar nici să stau așa. Nici să stau așa. Este împotriva firii mele, îmi vine să spun, dacă eu mă fac mic, nu că mă fac mic sau mă ascund, ci mă reprim. Îmi reprim propria mea personalitate și libertate și trăiesc trist, trăiesc mic, singur, trist, negru, victimă și așa mai departe. Sunt foarte multe semnale care vin către tine. Fii atent. Hai să vedem ce alte mesaje. Urmărește-ți sau mergi către visurile tale. Care sunt visurile tale? Aici avem o persoană care se uită așa pe cer și sunt partituri muzicale acolo. Poate unii dintre voi, într-adevăr, aici avem o chitară, poate unii dintre voi ați vrut să fiți muzicieni sau să învățați să cântați la un instrument, nu știu, să compuneți, de ce nu? Ți-ai dat libertatea, ți-ai dat voie să faci acest lucru, pentru că în tine zac multe visuri. Ți se spune să mergi către acele vise. A crea ceva, tu visezi cu ochii deschiși la ceva și nu-ți dai voie să mergi către acel ceva. Ceva ori tu îți spui aici că ești foarte negativist, da? Ori tu îți spui nu o să meargă, nu o să funcționeze, nu, aici e nu, e propriu Capricornului cuvântul nu. Pentru că voi sunteți guvernați de Saturn și Saturn este, din punctul meu de vedere, planeta care ne restricționează cel mai mult. Și când vorbim despre restricție, este negație, este nu ai voie să faci aia, nu poți să faci aia, nu ești în stare, asumă-ți responsabilitatea. Toate aceste fraze sunt Saturn și e posibil ca tu aici să fii cel care își răspunde singur la aceste visuri că nu or să se facă niciodată realitate. Reflectă asupra orgoliului și a ego-ului. Wow, foarte tare. Da, eu nu pot să zic mai mult de atât. Acest mesaj spune tot ce are de spus. Reflectă asupra orgoliului și a ego-ului. Uite-te în oglindă la tine și vezi. Vezi cu adevărat ce ți arată oglinda aia despre tine. Există aici o senzație sau există persoane care sunt foarte orgolioase, nu vor să vadă ceva la ei înșiși, ego-ul poate este unul foarte mare, li se tot arată semnale, da? Ți se tot spune, într-un fel sau altul, viața asta, pentru mine viața e foarte inteligentă și ne dă întotdeauna, ne pune oglinda în față ca să ne vedem, că noi suntem prea orgolioși sau prea egoici și nu vedem, sau nu că nu vedem, nu vrem să vedem și să acceptăm că noi suntem ăștia din oglinda asta, deja nu vreau să merg mai departe. Spune tot ce are de spus acest mesaj. Reflectă asupra orgoliului și a ego-ului. Crede în tine. Acest mesaj cred că spune și el destul de multe lucruri. Dacă tu nu crezi în tine, tu ai așa visurile astea pe care le ai, visezi la ele, dar nu crezi. Nu crezi că vei ajunge vreodată să ți le împlinești, poate că are legătură cu această mândrie, acest ego, acest orgoliu. Și cu faptul că preferi să stai așa în ușorul tău decât să te înfrunți acelor. Adică nu că să te înfrunți, să mergi, Doamne, către visele tale. Fă ceva în privința asta. Poate în trecut ai făcut și uite, ai eșuat, ai dat kicks și aici, bineînțeles, că e mare dezamăgire. Dar, chiar și așa, continuă. Pentru că în tine există multe vise.
Hai să vedem îngerii iubirii. Ok, a sărit compromisul. Conversație cu inima deschisă. Și suflet geamăn. Pentru cei care sunteți într-o relație deja, aici probabil că este momentul să începeți să vă compromiteți cu adevărat în relația voastră. Ca să putem să ajungem să ne compromitem cu adevărat sau să ajungem la reînchega această relație, avem nevoie să vorbim sincer despre ceea ce simțim în legătură cu relația noastră, cu partenerul de viață, ce ne dorim noi în această relație, ce mă face pe mine să cred că tu ești, că te compromiți alături de mine în relația asta, da. Și aici vorbim despre suflete gemene. Mulți dintre voi sunteți împreună cu sufletul vostru geamăn. Există, când vorbim de suflete gemene, sunt suflete, hai să spunem așa, care își oglindesc foarte multe lucruri. Da. Ar trebui să fiți atenți la ce vă oglindiți unul celuilalt și să vorbiți foarte direct și foarte sincer cu partenerul de viață despre ceea ce vedeți că se oglindește sau că vă oglindiți unul celuilalt. Pentru cei singuri, o perioadă de compromis, dragii mei, eu cred că mulți dintre voi am mai văzut acest aspect la voi. În luna decembrie sau cel puțin în perioada asta cu sărbătorile, la începutul lui ianuarie, aici vorbim despre mulți capricorni care își vor întâlni sufletul geamăn sau își vor întâlni o persoană cu care să aibă o relație de compromis foarte serios. Ideea este că voi trebuie să vorbiți foarte clar, deschiși, să fiți deschiși cu persoana asta. Atenție la ego-orgoliu. Dacă ai avut relații anterioare și începi să vorbești urât despre foștii parteneri din viața ta, aici vei fi atenționat într-un fel sau altul. Ori persoana asta pe care o vei cunoaște îți va tăia macarona și îți va spune nu vreau să aud nimic despre fostele tale relații, este un semnal în care tu shut up. Mare grijă, pentru că aici din ego și din orgoliu, din mândrie, chiar dacă poate am trăit în suferință cu alte persoane, în alte relații, nu are sens să scoți la suprafață trecutul ăla, lasă-l acolo. Tu ai învățat o lecție din acele relații, aici este vorba despre o altă persoană care nu are legătură cu cea din trecutul tău, nu fi egoic să zici, nu știu, lucruri urâte despre cealaltă persoană. Vei fi atenționat. Dar aici vedem cum această relație poate ajunge să fie una foarte, foarte serioasă, cu un nivel foarte înalt de compromis. Ține doar de tine. Să te deschizi sincer, să vorbești sincer despre ceea ce îți dorești tu, ceea ce cauți tu. Pentru că aici e vorba despre a căuta ca și cealaltă persoană să fie, hai să spunem așa, să caute același lucru ca și tine. Spune din start ce cauți într-o relație, ce cauți la o altă persoană. Aici vorbim despre suflete gemene, așadar pregătiți-vă, dragii mei. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Monezile, ia uite, avem punguța cu 2 bani. Avem noroc și bani. Dragii mei, ce să zic, Doamne ajută să fie pentru cât mai mulți dintre voi. Avem leul care ne vorbește despre forță și despre succes. Pare că sfârșitul lunii decembrie, începutul lunii ianuarie, aici vine cu bani și cu succes pentru unii dintre voi. Și avem triunghiul, decizii, indecizii. Cred că aici se spune hotărăște-te odată ce vrei. Vrei putere? Vrei succes?
Vrei noroc sau vrei bani? Hotărăște-te. Poate ai de luat o decizie din punct de vedere financiar. Aici avem forță. Se spune să crezi în tine. Crede în tine. Ce spune ție mintea ta? Pentru că leul sau cartea forței, dacă vrei, din tarot, are semnul infinitului deasupra capului. Ce spune mintea ta? Aia ne arată o minte foarte echilibrată. Ce spune mintea ta? Acolo. Pune atenția. Atenție la orgoliu sau ego. Să nu te ridici foarte tare și să zici eu sunt cel mai tare și știu cum să fac bani și știu pe unde să mă duc ca să fac bani. Pentru că va să fie doar o chestie de ego, să vrei să arăți altora că tu poți să faci bani. Aici vorba despre ok, stai. Puneți mintea la contribuție să-ți arate drumul către succes. Dar decide-te ori o cale, ori cealaltă. Nu încerca să mergi pe 2 sau 3 căi, pentru că e posibil să te pierzi. Ca și cum centrează-te. Interesant. Norocul ne-l facem singuri, îmi vine să zic, nu știu de ce îmi vine să zic asta. Norocul, din punctul meu de vedere, nu există. Sunt foarte multe persoane pe planeta asta care spun, dacă n-ai noroc, domne. Ce-o fi aia? Nu înțeleg. Că dacă stăm să ne gândim, toți am venit din același comunism, toți am venit din aceeași oală, într-un fel sau altul, da? Cum am fost crescuți, depinde de epoca în care am fost crescuți, dar într-un fel sau altul toți am trecut pe acolo. Toți am trăit restricționați, toți am trăit cu aceeași poveste de banii nu cresc în cer sau, mă rog, în pom. Toți am crescut, toți, majoritatea dintre noi, da? Am crescut cu puțin, nu am avut și cu timpul unii au ajuns foarte sus, unii au ajuns să aibă afaceri peste afaceri, unii au părăsit țara, s-au stabilit în altă parte, unii au rămas în mizerie. Care-i diferența? Care-i norocul? Unde-i norocul? Sau nenorocul? Hai să vedem mai departe. Înconjoară-te de iubire. Vine să te întreb așa, ai prieteni? Prieteni de ăștia cu care să împarți momente de astea atât de relaxante. Avem o imagine aici. Există lumânări pe masă, un telefon mobil pe masă, cărți, niște pahare, o persoană care mănâncă floricele, una cu cafeaua în mână. E ca și cum sunt 3 generații, bunica, mama și nepoata sau fiica. Un ambient foarte relaxant, un ambient de prietenie, de căldură. Pisica e și ea relaxată aici, stă pe covor. Toată lumea se simte în confort. De-aia am simțit să te întreb, ai prieteni sau ambientul tău în care, de persoane cu care te înconjori este unul așa, de liniște, pace, confort, căldură? Se spune să te înconjori de persoane sau de un ambient de genul ăsta. Caută-ți tribul tău în cazul în care, nu știu, poate nu mai ai familie sau poate, habar n-am. Aici e vorba să-ți cauți un trib în care să te simți ca acasă.
Preia controlul propriei tale povești. Există niște povești pe care ni le spunem, aici avem 3 cărți, povești care ni le spunem despre noi, despre viața noastră, despre ceea ce am trăit, dar acele povești sunt cumva, mie vine să spun, manevrate de o mână invizibilă. Aici vedem mâna, dar uite, mi-a ieșit așa mesaj. Ești sigur că povestea care ți-o spui despre tine, despre viața ta, este una reală? Sau cineva a mișcat acolo ițele și n-are atât de mare legătură povestea ta cu ceea ce se întâmplă sau ceea ce poți schimba în viața ta? De ce lași pe alții să te influențeze și să-ți spună, vezi, Doamne, că da, ăsta e destinul tău, probabil. Aici mâna, ca și cum te lași în mâna destinului să te manevreze cum vrea el. Preia tu controlul vieții tale, controlul trăirilor pe care le-ai avut. Da, văd aici că a existat foarte multă suferință, urât și așa mai departe. De ce să te lași în continuare copleșit de sau nu neapărat copleșit, ci te lași în prefer să te faci mic și să zici că tu nu ai o altă soluție. Tu poți să schimbi aici povestea. În momentul în care te responsabilizezi pentru tine, pentru viața ta și spui, ok, am lăsat pe alții să îmi zică care e viața mea sau cum a fost viața mea și cât sunt delimitat. Acum nu. De aia ți se spune să-ți recuperezi libertatea, spiritul ăsta. Capricornul nu este genul de persoană care se lasă manevrat. Unii dintre voi în această etalare văd Capricorni care s-au lăsat așa păcăliți de destin și s-au lăsat purtați de destin, unde a vrut destinul ăsta să-l ducă, mâna asta invizibilă. Și aici se spune nu, până mai și preiați controlul propriei tale povești ca să poți să o schimbi și să zici gata, rup ițele astea, nu mai las. Condus unde vrea destinul să mă ducă. Mă duc eu către acel destin pe care vreau să-l trăiesc. Deconectează-te și relaxează-te un pic sau, mă rog, un timp, dacă vrei. Tu știi în cât de mult stres trăiești. Mesajul foarte clar. Deconectează-te de tot, inclusiv de povestea asta. Deconectează-te și relaxează-te. La capătul cărților, omoară-ți dragonii din capul tău. Povestea asta despre care vorbeam. Tu ești propriul tău, tu ești propria, mă rog, singura persoană care poate să-și omoare fricile. Dragonii sunt fricile noastre. Această persoană se duce vrea să se ducă acasă la ea, în castelul ei, da? Și acolo sunt dragoni. Se înfruntă cu acele animale ca să poată să intre pe proprietatea ei. Proprietatea ta ești tu. De ce să-ți pierzi puterea
personal în fața trecutului care a fost cum a fost, dureros, da? Și să-l lași în continuare să îți marcheze destinul vieții tale. Da, nu e ușor, absolut deloc nu e ușor să-ți omori dragonii, dar asta nu înseamnă că nu poți. Ia-ți un timp, deconectează-te, pune un an și gândește-te. Ia în calcul toate semnalele care au venit către tine în ultimile luni, în ultimii ani. Și vei ști cum să faci să omori acei dragoni, acele frici. Nu pot să zic altceva. Wow. Vă pup, vă iubesc. Atenție la orgoliu, mândrie, ego. Este singura carte care mie îmi spune că poate foarte mulți dintre capricorni preferă să trăiască singuri, izolați, pentru că sunt prea mândri sau prea orgolioși să accepte că această viață le-a dat semnale peste semnale, că trebuie să învețe, să se deschidă, să vorbească, să își țină, fără să fie egoici sau egocentrici, să își mențină viziunea către visurile lor, către a se exprima în libertate, a se comporta cum vor ei, fără să intereseze părerea altora. Și din cauza orgoliului și a ego-ului trăiesc singuri, triști, în acea zonă periculoasă a victimei, fără prieteni și toată ziua, bună ziua, stând așa cu gândul, aoleu, aoleu, ce viață am. Și nu reușesc niciodată să se deconecteze din punct de vedere mental de această poveste și nu trăiesc relaxați. Sunt tot timpul în tensiune și tot timpul într-o bulă în care se refugiază din punct de vedere emoțional. Poate fi doar mândria sau ego-ul care nu vrea sub nicio formă să accepte câte semnale a primit din partea vieții. Nu pot să zic altceva. Vă iubesc. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.